Hai, nu fi! Hai, mă! Nu, nu, nu! Nu coriac! Tăia cu călduri, mă. Așa se îmbată fiecare. Dacă nu-l bei, nu mai ai ce să-l discuți. Băi, nu tărie. Tărie, mă. Am un șat. Ce mă, bă, dă-te de cum faci B52, dă-te de cum. Dar ce, amnezia? Ce-mi faci? Majoreta! Toma! Haide, alta, toma! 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 Ole! Haide, mă! Du-te-l aici, mă! Pune-i pe ăsta! Bă, ne aveți plus pe stoc prea mult? Ah, nu, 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 nu beau. Nu beau. Bă, lasă-mă că știu ce faci. Vreți amândoi. Bă, du-te, dracu. Nu. Adina, vrei cu el, da? Nu. L-am pus și la încă. Bine mai mult. Beți voi, mă. Nu beau, să-mi bag pula. Lasă-mă că-l beau eu. Bea-l tu. Eu mai știu să ai așa. A luat, a luat. Rezultă diferit. O să... Molin. Molin? Cine, mă? Trebuia să fie seară, mă. Mai, gata. Mamă, să moară, mă, dar și iese aici. Seara trebuia să-l faci pe ăsta, mă. Și cu paiul, înțelegi? Deci se pune un șervețel. Se pune șervețel și cu paiul de obicei ori tragi, înțelegi? Sau pe nas. Cum vrei. Aha. Давай, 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 давай. Давай, mamă. Da. Da? Da, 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 dăm drumul, dăm drumul peste tot. Da, da, da. Dă-mă, dă-mi drumul. Dă-mă. Stai așa. Vreau să fac altul. E toată asta. Păi nu! Mașina ta, nu spătă. Dă știu ce vețel. Andrei, ai de grijă că-ți rupe creierii. Vreau să-mi pula mea să apucă. Băi. Că oamă, e de mult, îți rup creierii. Mai mult un pic, mai mult. Gata. Hai, mai lasă, mai lasă. Stai să iau și vețelul. Seara, mă, e frumos. Știu cât de bine se vede seara. Uite, vezi că se trage. Ia-l, dar pune repede. Ia pe aici. Trage, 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 trage! Dă-mi bă, unde-i pai? Paiul?
Hai! Trage!